Dacă în urmă cu un an echipa feminină de handbal a Clubului Sportiv Minaur Baia Mare se lupta pentru evitarea retrogradării, în momentul de față echipa lui Costică Buceschi, Magda Covaci, Claudia Cetățeanu, întregește podiumul Ligii Naționale de Handbal Feminin, alături de cele mai în formă echipe ale momentului, Sport Club Municipal Râmnicu Vâlcea, respectiv CSM București. Remiza 24-24 obținută în ultima etapă pe terenul formației CSM București mențin nealterate speranțele fetelor noastre, care rămân neînvinse în ultimele 3 jocuri, dar care mai au de jucat în această stagiune numai puțin de 10 partide. Am jucat bine în a doua parte, am recuperat handicapul de 4 goluri pe care l-am avut la pauză și ușor-ușor am intrat în meci, iar pe final, poate dacă aveam un pic mai multă claviziune în ultima fază sau faza de apărare când am luat gol, când am fost egalate, poate reușeam un rezultat mai bun. Dar eu sunt mulțumit, fetele sunt mulțumite pentru ceea ce am reușit, ținând cont că este a treia etapă din retur în care n-am pierdut. Am avut două meciuri foarte dificile în deplasare la Cisnădie și la CSM cu două echipe care sunt angrenate în cupele europene, una în Cupa EHF și una în Champions League. Și asta ne dă o oarecare liniște pentru următoarea perioadă, să ne pregătim și să încercăm să abordăm toate jocurile pe care le avem în campionat, cu indiferent cine jucăm, la victorie. Ne așteaptă 3 jocuri, eu zic, foarte grele, pentru că deși Craiova ocupă locul 8 acum, e o altă echipă față de cea a fost în turul campionatului, au avut foarte multe jucători accidentate. Acum, odată cu începerea returului, au reușit să câștige mult mai multe puncte. Ei se gândesc în continuare ca și în sezonul următor să joace în cupele europene și de aceea sunt sigur că vor veni la Baia Mare să se bată pentru victorii și pentru puncte. Noi sperăm să câștigăm. Obiectivul principal al nostru este să nu pierdem niciun punct acasă, dacă se poate. Pentru că dacă vom reuși acest lucru, atunci vom avea o șansă foarte mare să terminăm cât mai aproape de podium sau cât mai aproape de locurile care ne vor duce în cupele europene. La fel de importante rămân în viziunea tehnicianului băimărean și meciurile din Cupa României, acolo unde băimărencele vor primi în 18 februarie vizita ultimei clasate, HCM Slobozia. Am avut noroc în ambele trageri la sorți și în prima etapă a Cupei României, când am întâlnit o echipă de divizia, și în a doua etapă, pentru că am întâlnit Slobozia acasă. Ținând cont că în tur am câștigat destul de greu cu Slobozia, o echipă foarte arțăgoasă care s-a bătut pentru fiecare minge, noi ne vom concentra pentru că pentru noi rămâne importantă și Cupa României. Dacă ai puține șanse, poți să ajungi într-o cupă europeană din această competiție. Sperăm să trecem de Slobozia, după aia să avem iar un pic de noroc la tragerea sau să prindem o echipă accesibilă, să jucăm foarte bine și dacă vom reuși să mergem în Final Four, în ultima fază a Cupei României, acolo vom încerca să jucăm cât mai bine și să ajungem cât mai sus posibil.